Cele mai bune nouăți, fraților, să le aveți toată viața voastră. Bine v-am găsit la primul meu video. Astăzi jucăm Geometry Dash Light. Și astăzi o să încerc să termin Theory of Everything 2. Hai să vedem. Da, le-am terminat pe astea. Uite și Clubstep l-am terminat. No, bun, ăsta îl termin azi. Adică o să încerc să-l termin. Dacă nu, o să facem mai multe părți. Hai să vedem. Bă. Minez, cable miniet. Am uitat să nu te cam tare. Am lag. Nu. Nu bine că îmi dai cu bim.drive, nigger. Sibau. Scrieți toți în comentarii Sibau la reclama aia. Bă! Nu, eu joc de pe telefon și dacă o să țin, nu știu, mâna, cumva o să audă un fundat rău și nu o să mă mai auziți și după aia o să trebuia să șterg video și să-mi bag ceva în el de joc. În fine, scuzați-mi expresia, deci nesimțire totală. Din primul video încep să zic prostii și așa n-am de gând să jur. How the hell, motherfucker? Cum, bă? Cum? Cum? Da, mă credeți că n-am ținut apăsat să mă duc la chestia, la coinul ăla? Coin. Bun. Așa. Ușurel, băiatul. Adică nu știu dacă aveți comentarii, trebuie să fie activate. Că nu, că s-ar putea să fie dezactivate, că sunt copii, să nu fie probleme. În fine. Adică să nu înceapă certuri prin comentarii, înjurături și... Na, cred că de-aia. Bun, am ajuns la partea asta care o știu foarte bine. Uite. Nu, dă-te... Tai de capul meu. Câte atempturi am? Bun, mai fac până la 10 atempturi că e... Hai că e târziu dacă e. Și facem partea a doua dacă nu termin. Nu dă-te, bă, închichiat. Bun. Uite, ultima attempt este, ok? Bă, este ultima. Să mai adaug 3. Hai că mai adaug 3. Ai, că-mi vine să înjur atât de tare, dar nu vine. Bă, sper că nu s-aude înfundat în momentul ăsta. O să mă uit pe clip după ce îl termin și vedem. Nu, hai, și la temptul 5, adică la temptul 16 mă opresc. La temptul 5, la temptul 15 în concertare și cam atât. Știu că este video. Am făcut înainte un video de 11 minute și pur și simplu nu mâna asta. Mamă, dar ce urât e tung să aur. Ținut mâna mea, nu știu, pe ăsta, nu știu cum se numește, bă, s-a auzit foarte înfundat. Bă, și am făcut 11 minute, m-am chinuit atâta și o trebuie să-l șterg, că după aia nu mă auzeați. De-aia așa scurtez, dacă... Na. Hai, în ultima încercare. O să încerc să nu mai vorbesc. Adică nu o să mai vorbesc, ca să fim atenți în timp.
Dar știți ceva? Cred că îmi pun mâna așa, că altcumva nu pot juca. Auziți cum s-aude? Auziți cum s-aude? Auziți, bă, cum s-aude, bă? Da, bun, în fine. Ignorați ce ați auzit. Uite, asta e ultima încercare, da? Bun. Și cred că facem partea a doua, dacă nu-l termin acum. Dar ce s-a întâmplat? Uitați. Nu! Dă-te în pizdeați. Pizdeați de haliață. Da, bun. Nu e următorul ce am zis. Oh, total attempts. 100! Da, bun. Cred că, da, facem partea a doua. Da. Noapte bună să aveți. Vise plăcute și ne vedem în următorul video. Ciao! Oh, am uitat să închid. Scuzați. Ciao.